Eu salutări, bă, băieți, eu sunt Justin. Astăzi o să ne jucăm Minecraft, din câte vedeți. Acesta o să fie episodul 2 de la lumea lui Justin. Și na, sper să vă placă acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe, share la prietenii voștri și na. Hai să începem. Deci de data trecută mi s-a oprit video de la OBS, cred. Și nu știu de ce, dacă știe cineva să lase un coment. Și na, văd că se înserează, așa că o să dormim. Hai că o să dormim. Mă gândesc să pun așa, dar nu avem... Ok. Ia, hai vrea. Hai că o să pun 4 charcoal aici. Ok. Ar trebui să putem să dormim acum. Da. Ok. Bun, deci. Astăzi o să încercăm să minăm. Ok. Astăzi o să începem să minăm aici, la jos. Poate dăm și niște diamante. Habar n-am. Adică dacă am avut norocul de iron, sigur avem noroc și de diamante, nu? Ok. Ok. Hai, stai să-mi pun așa. Bun. Deci acum suntem la stratul 49. 48. Ok. Bun, bun. Mamă, câta cave-ul, ești nebun. Îmi dă și de iron. Câta cave-ul, deci era să cadă în el. O să-l numesc cave-ul seriei, pentru că ăsta e prim. Și aici o să-mi fac... Nu. Care erau șansele să mă lovească acest skeleton? Hai pe mănâncă. Fac. Nu mor. Bă, dar lasă-mă, fă! Sunt 3 scheletoni! Să-ți Mamă, câți mobis aici. Fac, da, o să mor. Nu. Oricum, mă enervam și mai tare, cred că țipam pe aici. Ok, deci... Să iau iron-ul, asta doar, bacon. Iau și pe ăsta, ok. Deci, ne-ar trebui iron de jos. Nu știu cum să facem să coborâm. Știu. Da. Nu cădem. Și o să punem ăsta la prăjit. Dar te rog, spune cum să prăjit un sandwich. Ok, perfect. Acum iau și eu semnul ăsta. Iron. Avem de toate acolo, dar dacă cădem nepregătiți, suntem morți. Ei, băieții, stai să lași eu ropețile astea de aici. Bum. Ok. Nu mai trebuie în iron. Ok. Am luat, acum fac o găleată. Umplu asta cu apă. Și acum ține doar de mine. Bun. Deci. Pe seria asta nu vă gândiți că nu o să facem un perete al abonaților, nu? Ok. Deci, coborăm aici mai jos. Mi-a lăsat și cablul. Ok. Bă, da, tot... mereu mă gândesc aici. De acolo trebuie să merg. Mersi.
Iau cabel. Ba nu, ăsta, gravel ne trebuie. Dacă avem gravel, ia uite ce facem. Ok. Bum, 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 bum. Mai vreau să faceți unul. Bum, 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 bum. Mai jos. Nu, mi-a văzut. Bun. Așa, ca să și putem urca. Frate, deja 20 după mine. Ok. Dacă mă arunc, o să mai explodeze un creeper. Vezi? Hai că pot să iau săgeata, bă. Nu, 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 nu. Explodează creeper. Explodează, frate. Mai simt ca pe beduri, să știi, nebun. Ok. De ce? Pentru că trebuia să fac un zoom așa. Ok, îmi trebuie ironul ăla. O să vedeți voi de ce. Ca să fac un shield și să explodez toți creeperii aia ca să omoare mobii. Și după aia pun torțe. De unde torțe? Ne vedem la moment. Trebuie, deci... Okay. Așa. Bă, așa. Ok. Deci. Bă, dar ăla are o țintă. Mamă, să spun asta să mică. Totul bine. Trebuie să explodeze acolo, cred că. Ok. Nu m-a lovit. Mamă, cât sunt aici. Perfect creeper. Mamă, cât sunt. Nu m-a putut. Nu comor, nu comor, nu comor. Clutch my baby. Avem și gol. Acestea suntem, bă, 26, nu o să avem diamant. Mamă, frate, dintre toți mobii, frate, un enderman. Ce să mă? Am bătut, am mers atent apar. Și eu am... Pe prima dată în această serie, să-i primul col, ești nebun.
Păi eu ditai mine acum mai rămân. Nu tu. Not today, my baby. Acum cât am timp ar trebui să mă duc până sus. Fac 12. 16 ori 4. Terminez 16. Să vezi. Vă mai spawnați acum? Oricum o să-mi îmbunătățesc eu off camera acest drum. Deci, pe aici, aici. Ok, pe aici, aici. Ok, perfect. Acum cum a atacat pe ajun, nu am presimțirea că e noapte afară. Sau nu, sau da. Trebuie de 4 spate. De beri spre afară. Mă curcă. Săgeata în picior. În chichior. Ok. Tot asta. Și am rămas fără toate secate în tălău. Uitați, deci, cum o să facem noi aici acasă? Deci, mai trebuie niște scări. Pe lumea asta o să facem și niște... nu se numește. Și... până nu vine acum. Deci chiar nu vine în minte, bă. Da, nu vine în minte. Bă, asta e să fac. Ok. Trebuie să încerc să mă fac full iron. Adică trebuie să vedem. Ok, deci. Uitați cum o să facem. Deci, aici, în zona asta, o să fie peretele abonaților. Bine, o să mai pun eu pe aici niște pereți. Ca să... Da. Ok. Leather bun trebuiau. Da, avem acest... Uite că avem. Perfect. Am dat și mine. Ok. Deci am nevoie de... așa. Tot lemnul ăsta aici. Tot ăsta aici. Avem nevoie de... Deci pun scările astea. Și din asta de sus o să fie zona noastră. Bine. Așa. Și o să punem niște scări unde o să... și la spre o mină. Și o să ne ducă direct la... Bine, o să facem gen în casă, gen, uite, așa, gen. Stai. Că pot să o fac din piatră. Așa mi-ar plăcea. Bine, am salvat lemn. Nu mai avem pe aici ceva de prăjit? Nu. Ok, deci... mi-ar trebui acum cablu, că nu avem decât 5 bucăți. Tot ăsta, bă. Mă simt dezamăgit. Aha, acolo vă spawnați voi, ha? Acolo? Iar că nu vă mai spawnați.
Văd deja pe aici pe toți. Nu te cred. Nu te cred că a explodat ironul. Frigi. Dacă exploda ironul și ăsta. Mă fticam. Că ne trebuie. Bă, n-am făcut nimica, frate, pe ăsta. Trebuie neapărat coal. Ok. La subsolul ăsta ținem tot. Like yeah. Ba, mi mai filmează oare? Nici nu știu. Filmează de 15 minute. Ok. Ok. Deci. Facem. Așa, deci. Luăm iron în primul rând. Am zis foarte mult. Hai că ai și mai mult. Din fericire. Din fericirea noastră. Ok. Văd că mina asta nu-i prea bogată. Dar nici prea săracă. E între. Ok. Hai că acum luăm niște cabel să avem. Bine, cred că atâta ne ajunge. Pentru moment o să mai fac eu off-camera. Mult o să fac off-camera pentru că fac un episod doar pe zi, bine. Având și școală, nu cred că o să mai fac un episod pe zi. Cred că o să fac doar în weekend 2 episoade. I don't know cum o să fac. Vedem și cum îmi stă programul. Că e șale, ok, fac așa. Bine, aici. Ok. Ceva de genul și încă una. Trebuie să mă urc, să mă duc aici și aici. Deci, vine așa. Asta vine așa. Asta vine așa. Deci ceva de genul o să fie scările și după aia mine aici în jos, gen. Bine, o să trebuiască să scot apa. I don't know. Și o să punem ea. Avem niște lemn pe aici? Sigur avem. Uite, aici avem lemn. O să fac una, două, așa. Și o să pun aici, am fac un chest plate. Îmi trebuie încă 4 iron. Ok, deci am nevoie de lemnul pe care l-am pus. Ok. Ca să facem și noi un pic de design aici. Like. No, why not? Trebuie să mă duc sus ca să văd cum arată. Bum. Ok, așa. Bun, după aia vine bum. Uite ceva de genul, e perfect. Și după aia punem pe aici doar cu cabel. Bine, cabelul îl fac eu film. Ok. Bun, bă, băieți, am fost Justin. Astăzi o să încheiem al doilea episod de pe lumea lui Justin. O să încep să fac pe aici multe chestii off-camera. O să pun bine, o să pun chesturi cu sign-uri. O să încep mina. Vedem ce facem până mâine. Că mâine sigur o să pun un episod chiar live, poate, dacă îmi permit toate temele până atunci. Și na. Uite că ne-am făcut și fulere. Bun. Eu am fost Justin și o să ne vedem data viitoare. Cel mai probabil azi la un episod de Fortnite.
Bye, bye!